a înțelege ce este insuficiența venoasă cronică, e important să înțelegem mai întâi cum funcționează sistemul nostru circulator. Sistemul circulator la om este compus de inimă, arterii, capilare și vene. Arteriile sunt vasele de sânge care duc sângele bogat în oxigen și substanțe nutritive de la inimă spre tot organismul. Venele sunt vasele de sânge care duc sângele de la organism sărac în oxigen spre inimă. La membrii inferioare avem două sisteme de vene. Avem venele profunde și avem vene superficiale. Luând în considerație că venele nu au stratul muscular, nu se contractă, sângele de jos în sus circulă prin ajutorul valvelor, valve unidirecționale care primit trecerea sângelui de jos în sus și nu invers. În cazul când valvele nu funcționează bine, crește volumul din sânge restant în membrii inferioare, ceea ce duce la insuficiență valvulară sau insuficiență venoasă cronică. Deci, insuficiența venoasă cronică este o maladie care afectează circulația normală a sângelui prin vene. Aceasta poate avea diferite cauze. Odată cu înaintarea vârstei, vasele își pierd elasticitatea. A doilea factor, putem vorbi despre sex. Predomin la mai mult la femeie în comparație cu bărbați și este legat cu tulburări metabolice sau tulburări hormonale care apar pe parcursul vieții. La fel, greutatea în exces este al treilea factor care duce la apariția insuficienței venoase cronice. În două treimi de cazuri, insuficiența venoasă cronică este ereditară. Vreau să mai menționez și alte factori care duc la apariția insuficienței venoase cronice, cum este factorul ocupațional, lucru în picioare sau lucru pe șezute, traumatisme, accidente vasculare și, nu în ultimul rând, tromboza venoasă profundă. Atunci când se formează cheaguri de sânge sau tromb în venele profunde, ceea ce împiedică scurgerea sângelui de la picior spre inimă. Cele mai frecvente manifestări care trimit pacientul la medic sunt varicele sau venele varicoase dilatate. În pofida suferinței legate de boală, de multe ori aspectul estetic este cel care deranjează de fapt bolnavul. La debutul bolii apar senzații de picioare grele, dureri la nivelul membrilor inferioare mai pronunțate la nivelul gambelor, amurțeli, furnicături și edeme la sfârșitul zilei. În stadiile mai avansate insuficienței venoase cronice pot să apară telangiectazii sau steluțe vasculare la nivelul pielii, membrilor inferioare, pot să apară vene varicoase dilatate, pot să apar modificări de tegumente, cum ar fi tegumentele de culoare cenușie, iar în gradurile și mai avansate apar ulcere trofice la nivelul membrilor inferioare. De obicei, diagnosticul este bazat pe anamneză, examinarea fizică și alte teste non-invazive. Se examinează starea piciorului sau picioarelor. Dacă se depistează simptome clinice de insuficiență venoasă sau patologie varicoasă, următorul pas diagnostic este efectuarea dopplerografiei sau duplex scanării vasculare, care ne furnizează informații despre starea sistemului venos profund, starea sistemului venos superficial, gradul de incompetență valvulară. Există 6 grade de insuficiență venoasă. Fiecare grad este tratat corespunzător leziunilor, semnelor și simptomelor pe care le prezintă pacientul. În dependență de stadiul clinic al bolii, putem trata atât medicamentos cât și invaziv. Atunci când este vorba despre o insuficiență venoasă profundă, fără vene varicoase, în majoritatea cazurilor se aplică metode conservative care constau din purtarea colanților elastici, gimnastică curativă, practicarea mersului, notul și tratament medicamentos care este menit să restabilească aparatul valvular sau funcția venelor profunde. În lipsa tratamentului corect, evoluția insuficienței venoase poate fi relativ rapidă. Dacă insuficiența venoasă se manifestă inclusiv și prin vene varicoase, care sunt simptomatice, apar crampe musculare, apar dureri spre seară, edemațierea membrului, plus modificări de trofică tegumentară, deci este indicată intervenția chirurgicală. Intervenția chirurgicală poate fi realizată atât minim invaziv, cât și clasic prin incizii chirurgicale. În ultimul timp, metoda minim invazivă sau laserul câștigă tot mai mult teren în fața procedurilor chirurgicale, având avantaje incontestabile. Noi practicăm ablație endovenoasă cu laser, care constă în faptul că trunchiul safenian sau vena superficială magistrală incompetentă se coagulează prin introducerea unei sonde laser în interiorul ei și datorită faptului că se aplică energie termică laserului,
această venă își reduce diametrul până când se transformă într-un cordon pe care organismul îl dizolvă în decurs de câteva săptămâni, luni. Iar venele tributare, în dependență de diametrul lor, se înlătură prin microincizii tegumentare în aceeași etapă chirurgicală. Chirurgia minim invazivă oferă, pe lângă avantajele de cosmetism și recuperare clinică rapidă a pacientului, mai oferă și rezultate clinice la distanță mai bune decât tratamentul chirurgical clasic. 10% din pacienții operați clasic peste 10 ani de zile vor dezvolta recidivă bolii varicoase, pe când după aplicarea metodelor ablative endovenoase această cifră se reduce la 5%, deci de două ori mai mică.